Astăzi este ziua cea mare în care am decis să-mi upgradez drona. Să vedem ce este în cutia dronei DJI Mini 3 Pro și a pachetului practic Fly More Combo. Hai să discutăm puțin și despre bani. Eu am cumpărat drona de aici din Bali, unde prețul este Salutare oameni buni și frumoși, Alex aici, alături de Iasmin în minunata aventură Un an cu Ghiozdan. Astăzi este ziua cea mare în care am decis să-mi upgradez drona, un DJI, am avut înainte un DJI Mini, prima ediție. Am vândut-o aici în Bali, chiar am găsit un client foarte bun. N-am filmat acel moment, dar mi s-a părut foarte funny că am reușit să fac asta. Și acum am venit să o upgradez cu un DJI Mini 3, ca să zic așa. O să vă arăt imediat drona, o să vreau să iau și acea telecomandă specială și Fly More Kit, să fie totul complet. Hai să vedem cum arată. Am vorbit aici cu omul, totul e pregătit. Minunăția aceasta mică și frumoasă, ia uitați-o, tot 249 de grame are și vine cu treaba asta foarte tare, care este telecomanda dedicată. Abia aștept să mă joc cu ea, pentru că nu mai puteam cu telefonul care mă căpia. Acum omul pregătește și actele, pentru că vreau să facem și deducerea de taxe. Magazinul, chiar apropo să vă arăt la exterior, are acest logo pe care vă rog, dacă vreți să recuperați taxe, să-l urmăriți să fie prezent. Taxele, care sunt undeva la 11%, e important ca magazinul să aibă acest logo, da, pentru a vă putea încadra. E un magazin care, după cum se vede, e specializat în diverse scule și noi l-am găsit cumva destul de întâmplător. Am venit să cumpărăm un card, după care am văzut ce prețuri bune sunt aici și am decis să luăm drona. Nu am ce să vă mai spun mai multe pentru moment, pentru că acum v-am spus facem actele, da? Deci deocamdată e un formular din acesta care se completează. O să trecem datele mele și o să vă spun imediat și costurile acestei drone, pentru a ști că este, din punctul meu de vedere, destul de avantajos să cumperi de aici, pentru că faptul că din ce am văzut în țară nu prea sunt stocuri. Aici ia uitați, că tocmai ce avem marfa astăzi. În cutia asta de aici au scos-o. Drona, din ce am verificat-o așa la prima vedere, are, ia uitați-o aici, producția, deci 2022 a 7-a. Deci 2022 a 7, asta înseamnă că acum, în iulie, e fresh. Asta pentru că, vă spun, m-a interesat să fie o ediție mai recentă, pentru că cele mai vechiuțe, din ce am citit și sper să nu fie cazul de față, au ceva probleme cu foggy lens, în sensul în care se poate aburi lentila în timp ce este în zbor. Sper că nu va fi cazul, în orice caz o să revin cu, odată, un unboxing, în al doilea rând cu niște zboruri cu drona, să vedem cum funcționează și dacă tot ceea ce am văzut eu pe YouTube se întâmplă să fie la fel de real și în teste și în realitate. Așa că fiți cu ochii pe tot ceea ce se întâmplă aici. Nu uitați să dați un subscribe, dați și un like, un comentariu, mă interesează ce părere aveți despre această dronă și mai ales de costurile pe care le avem aici, în Bali, unde o să vă fac socoteala finală după ce o să trec și de vamă și o să mă asigur că am primit banii și totul se întâmplă așa cum mi-am propus. Deci clipul ăsta o să fie un pic mai lunguț pentru a oferi toate explicațiile. A sosit momentul, oameni buni și frumoși, să facem unboxing-ul, cum se spune în engleză, sau mai bine zis, să vedem ce este în cutia dronei DJI Mini 3 Pro și a pachetului practic Fly More Combo. Nouă ne place tare mult, după cum prea bine ați văzut poate în filmările de pe canalul nostru, să avem cadre de sus trase, da? Pentru că în travel întotdeauna o asemenea dronă o să te ajute enorm, așa că ne-am luat decizia să facem acest pas. Ce să mai lungim vorba, să-i dăm drumul. Cum întotdeauna e bine să ai la îndemână și un briceag, nu facem reclamă, dar vorba aceea, este bine să ai la îndemână un asemenea briceag. Hai să băgăm cuțitul în dronă și să vedem ce iese de aici. O să încep prima oară direct cu drona, pentru că vă spun sincer, sunt foarte nerăbdător să pun mâna pe ea. Cum prea bine ne-am obișnuit, există un plastic, da, care ține tot pachetul. Văd că aici avem și ceva, să zicem, ghidaje. Uite, o chestie care mie mi se pare ca fiind foarte importantă, v-am arătat și în shop.
Aici se vede data producției dronei, da? Deci este o dronă produsă în 2022 a 7, deci în luna iulie. Noi acum când realizăm acest material este la începutul lunii septembrie, deci mai fresh de atât nu poate fi. Perfect, aici avem, după cum se vede, da? Tragem de... Vă spun sincer, m-am uitat la mii de... aș fi exagerat mii, dar la sute de asemenea unboxing-uri, pentru că eram foarte curios să văd ce cumpăr și ce voi primi. Aici este drona, ambalată într-un plastic destul de util, aș putea spune. Drona este la fel, înainte eu am avut DJI Mini 1, da, prima ediție, Mini 1 cu care ne-am făcut treaba super fain, iar aceasta mi-a plăcut tare mult pentru că are același gramaj, 249 de grame, deci este o dronă micuță, foarte portabilă și uitați-o cât de elegant se deschide, la fel ca și cealaltă. Începem prin a-i deschide lateralele și apoi, ia stați să nu fac vreo prostie, are aici niște blocaje, îi deschidem și partea din față și iată ce frumoasă e. Are aripile acestea mult mai lungi decât modelul anterior, acestea mai scurte și mie îmi place tare mult că arată așa super futuristic. Clar, paletele sunt mult mai lungi decât ceea ce aveam înainte, paletele dinainte erau cam atât de micuțe și asta am înțeles că oferă nu numai stabilitate, dar și un zgomot foarte redus atunci când zboară. Aici sunt senzorii din față, senzorii din spate, bateria. Da? Din câte am văzut, deci pachetul practic vine cu o baterie inclusă. Haideți să văd să încep să înțeleg și cum se scoate bateria. O să scoatem toate aceste plastice. Da? Deci vine o baterie în pachet și în Fly More Combo o să avem încă alte două baterii. Face un click foarte frumos, chiar satisfying aș putea spune atunci când băgăm bateria. Aici este slotul pentru SD card și aici este încărcătorul pentru USB-C, respectiv încărcarea dronei și transferul de date. Ceea ce noi nu o să facem pentru că încărcăm direct din Fly More Combo. Perfect! Hai să vorbim puțin și despre senzorul de înălțime. Da? Deci avem doi senzori aici în partea inferioară care o să ne ajute să nu lovim de partea inferioară. Senzorii frontali și cei din înapoi ați înțeles unde sunt poziționați, iar acesta este coverul pentru gimbal. Gimbalul, uitați-l ce bine este ambalat. Gimbal care sper din suflet să nu facă problema de foggy camera. Am studiat o grămadă subiectul acesta, în sensul că uneori modelele anterioare, din ce am înțeles chiar din luna aprilie, deci printre primele care au fost scoase pe piață, aveau problema de foggy camera, în sensul în care în zbor li se abura lentila. Eu sper că aceasta nu va fi cazul să se întâmple să fie așa, dar oricum o să revin cu un feedback după ce o să avem mai multe zboruri pentru confirmare. Bun, deci cam asta este drona. O să îi scot toate plasticele astea după ce încheiem toată transmisiunea aproape în direct de aici. Continuăm prin a ne uita în cutie să vedem ce mai avem. Mai avem tot așa într-un plastic foarte bine ambalată. Avem într-un plastic foarte bine ambalată telecomanda RC, respectiv așa se numește, remote controlul, da? Ia uitați-o ce frumoasă e și asta mă va salva pe mine de o grămadă de bătăi de cap, pentru că, nu știu dacă voi ați experimentat asta sau ați văzut că se întâmplă asemenea fenomen, atunci când soarele este foarte puternic, cel puțin la iPhone, se încinge și efectiv nu mai reușești să vezi absolut nimic. În această telecomandă este garantat faptul că vei putea să vezi în condiții normale, fără să ai alte notificări, fără să ai alte chestii care să te deranjeze pe ea. Este practic un display dedicat utilizării dronei. Pe spatele acestea, vedem, avem aceste, cum să numesc eu, joystick-uri, da? Care se montează pentru a putea să le folosim aici. Avem două butoane rapide, în sensul că acesta din stânga este pentru gimbal down, să facă rapid poziționarea, cel din dreapta pentru a flipa, pentru a orienta practic gimbalul pe poziția verticală și anume să filmăm materiale pentru social media. Ei, avem asemenea chestie rapidă pe care o putem folosi. Aici rotiță pentru gimbal, rotiță pentru zoom, fotografie, rec. Super nice and easy, la fel de bine aici de reținut că poți să bagi și un micro SD card pentru a stoca practic informația în interiorul telecomenzii. O să vedem cum funcționează și treaba asta și la fel încărcătorul pentru USB-C.
e super tare că folosim peste tot standardul USB-C și nu va trebui să mai mergem cu 70.000 de încărcătoare după noi. În continuare, în cutie mai avem și niște instrucțiuni alături de niște seturi de rezervă, da, pentru elice. Avem elicile aici, avem cablu USB-C, USB-C pe care îl folosim pentru încărcare și o grămadă de hârțoage pe care nu știu cine le folosește sau cine le înțelege. Adică, mă rog, eu folosesc mai mult learning-ul direct din diverse cursuri pe care le mai urmez și eu. Și aici avem și o mică șurubelniță pentru schimbarea elicilor sau diverse intervenții pe care le vom mai avea la dronă. Cam asta este în pachetul de bază. O să pun un pic de stop aici ca să fac un pic de curățenie pe masă și apoi să ne apucăm și de Fly More Combo. Hai să vedem acum ce conține pachetul Fly More Combo. Hai să avansăm. Iată, aici avem la fel același sticker verde de care în clipa în care am tras se deschide cutia. Avem noi chestii aici care ne apar la îndemână și în primul rând îmi place tare mult faptul că voi avea o borsetă, da, în care să țin jucăria. Cutia rămâne practic goală după ce am extras borseta. Cam mult carton, dar în orice caz frumos packaging-ul, nu pot să spun, arată chiar super fain. Și în interiorul borsetei începem să vedem ce se află. Poate găsim vreo 2000 de euro, cine știe. Bun. Vă rog să remarcați că întotdeauna avem acest silicat, da? Silica gel este pentru umiditate, iar drona aceasta, mai ales că o să operăm în zona aceasta foarte umedă, eu le păstrez pentru că mai târziu s-ar putea să am nevoie de ele dacă drona capătă umiditate. Avem aici pachetul de baterii, un ambalaj. Da, parcă simt că tâlhăresc o borsetă găsite pe stradă, așa mă simt, adică nu prea îmi place foarte modul în care au fost puse aici, dar în orice caz o borsetă încăpătoare, să spunem așa. Sper că n-am ratat nimic din tot ceea ce era în aceasta și să începem să explorăm. Avem cele două baterii de rezervă, eu sper din suflet că au și funcția aceea de încărcare, precum o aveam și la DJI 1. Da, există varianta de out, adică să poți să folosești acest battery pack și pentru a încărca alte dispozitive. Avem și intrarea pentru încărcarea pack-ului, da? Și iată, dacă apăsăm pe acesta, bateriile se pare că sunt super descărcate, nu apare nimic pe ele, dar în orice caz e clar că le voi băga primul lucru la încărcat. Bun, alte seturi de rezervă, deci în total, ca să le punem așa frumos pe masă, avem un număr de 6, da? 6 seturi de rezervă, ceea ce e foarte încântător, să spunem așa. Nu știu exact de ce se notă A și B, deci pentru poziționare. A și B n-am schimbat până acum, dar probabil că voi face un videoclip și pentru așa ceva, da? Deci avem destul de multe seturi de rezervă, încă un cablu, deci practic în total vom avea două cabluri, un USB-C USB-C, un USB-C USB. Da? Asta vine. De ce? Ca să putem să folosim aici în power bank. Și mai departe, noi instrucțiuni. Da? Deci asta nu prea ne interesează acum. Cam asta este Fly More Combo, respectiv poșeta, gentuța, da? În care o să ținem și drona. Cum ți se pare, Iasmin, că ești în spatele camerei? Arată mai drăguț? Îți place? E mai mișto decât... Mai utilă decât cealaltă, da? Arată ca o servietă. Aia arată ca o servietă de pensionar, asta arată ca o servietă de antreprenor, aș putea spune așa. O ții destul de elegant pe umăr. Deci o gentuță faină, uite, ai și aici buzunare, mai ții un alt, adică nu numai pentru dronă, mie mi se pare într-adevăr că e utilă. Da, deci cam asta este Fly More Combo. Iată cum o să scoatem de aici bateria. Da? Pentru a putea, încă sunt foarte gentil cu ea că nu m-am prins cam cum merge treaba, foarte ușoare bateriile. Din ce am înțeles există și varianta de baterie și mai mare în America pentru zbor și mai lung. Deci așa arată practic Fly More Combo Pack cu 3 baterii gata pregătite. Am înțeles că undeva la 30 de minute este media de exploatare, deci aici ai cam o oră și jumătate de filmare cu această dronă superbă. Cam atât, n-aș vrea să lungesc prea mult vorba. Uite și ce aș mai vrea să fac acum, că am văzut că e destul de challenging să parcurgi etapa aceasta, să încerc să pun acest cover
pe lentila camerei. De ce? Pentru că am văzut că este destul de chinuitor din câte spuneau unii oameni pe YouTube. Hai să vedem de ce se întâmplă treaba asta. Ok, în primul și în primul rând, hai să-i strâng aici mecanismele de zbor. Da? Ok. Și eu din ce am văzut pe YouTube, dacă încerci să pui acest cover direct așa, va fi destul de mare bătaie de cap. Că nu prea merge, adică se duce camera, se duce gimbalul, nu prea merge bine treaba asta, da? Dar dacă o centrezi așa și vii de aici, deci mergi practic pe poziția aceasta verticală, hai să vedem dacă reușesc, țac, a mers perfect. Hai că n-am studiat degeaba, da? Deci dacă încerci să-i pui cover-ul acesta din frontal și o ții pe poziția asta, nu o să meargă, că te va chinui o grămadă. Dar dacă o ții așa, ați văzut, merge nice and easy. Acestea fiind spuse, vreau să mă duc chiar acum să-i fac ultimul upgrade de software, pentru că asta mi-a fost recomandat de către tipul de la care am cumpărat la magazin. Întotdeauna să fie totul la zi înainte de a zbura drona, mai ales de primul zbor. Acestea fiind spuse, unboxing-ul s-a terminat. Sper din suflet că ți-am oferit o experiență cât se poate de plăcută în a înțelege ce vei căpăta atunci când cumperi un DJI Mini Pro RC, da, cu telecomanda și acest Flymore Combo. Hai să discutăm puțin și despre bani. Eu am cumpărat drona de aici din Bali, unde prețul este destul de similar cu cel din țară. Pe dronă am dat suma de 14 milioane de rupia. Acum o să facem și o conversie rapidă, o să afișez pe ecran. Iar Flymore Combo a fost 3 milioane 600, acesta fiind prețul după care rezultat, da, în urma unor negocieri, pentru că vă spun sincer, aici se poate să mergi într-un magazin și să negociezi, ceea ce evident a fost plăcerea mea să o fac. O altă chestiune importantă aici de menționat este că poți recupera taxele atunci când părăsești țara, iar taxele sunt undeva la 10%. Deci mă aștept, o să revin cu informații după ce voi obține aceste taxe, ca undeva la 1.900.000, dacă bine am calculat, de rupia, să fie primiți înapoi atunci când părăsesc țara, ceea ce îmi va aduce practic un avantaj destul de important la achiziționarea acestei drone, de care mă bucur super mult. Să dai subscribe, hai și un comentariu, fie și un like.